Bună ziua! Astăzi vă prezentăm un model nou de sabot medical în 3 culori, negru, roșu și bej. Sunt foarte ușori, aproximativ 400 de grame perechea, sunt reglabili, acoperă foarte bine partea cu montul pentru persoanele care au probleme, sunt cu gel pe talpă, sunt foarte moi și sunt flexibili.